Aceasta este continuarea. Și da, intrați pe Twitch dacă vi l-ați instalat pe telefon. Se încarcă, bam, bam, bam. După aia, aici e live-ul meu. Acum intru pe Xbox, pe orice joc. Dacă nu intru pe nimic, nu ți apare nimic. Mă băgați pe mine pe joc. După aia, după ce v-ați făcut cont de Twitch și pe telefon, să-l faceți și pe Xbox sau alt cont, scrieți live-ul de pe Xbox pe telefon. Bine, ăsta e numărul meu, numele meu pe Xbox și mi-am făcut cont pe Twitch. Intru pe live, mi se încarcă. Mi-apare live. Cam așa este. Întoarceți ca să se vadă mai bine dacă vreți, nu e obligatoriu. Și da, dacă vă rog să stau, nu uitați să apăsați un buton de like. Puteți să scrieți.